fel o sportivă înaltă, cu segmente lungi. E foarte frumoasă. Și din nou așteptare foarte lungă pentru Diana Boțieva. Probabil că așa sunt casetele. Dar totuși nu te deranjează statul acesta în poză foarte mult? Da, te poate demoraliza puțin, poți să-ți pierzi din concentrare. De altfel, Diana a făcut greșeala la exercițiul cu coarda chiar la începutul. Da. Lansare cu piciorul. Este foarte întins. Demi-point. Foarte frumos. Foarte bun. Pirueta în cambre. Element de suplețe. Echilibru. Lansare cu piciorul. O plăcere să te uiți la asemenea exerciții, foarte frumoasă. Trebuie spus că echipele participante la această competiție sunt în general echipele care vor participa la campionatele europene, deci sunt cele mai bune sportive ale țării respective. Mă uitam, în sală sunt poate aproximativ 600 de spectatori, dar majoritatea sunt copii, ceea ce înseamnă foarte, foarte mult. Sunt sportive, mici.